Salut, bine v-am găsit la un nou episod din acest joculeț. Sper să putem termina acest joculeț. Încă nu știu câte nivele sunt, dar eu sper să terminăm. Noroc de grenadă. Noroc de grenadă, că de nou... greu. S-a adunat ceva trupe, dar ce grenadă? Nu! Câte viață mi-am. S-a adunat de ăștia roșii. Să-mi vină grenada în mână și... Mă trebuie doar să mă ascund sau mai trag, că trebuie grenada. Vii odată grenadul. Și... bossul. Da, trebuie să batem bossul. Da, am greu bossul. Nu. Nu. Haideți că acest boss a fost cam ușor. Bun, l-am bătut. Pare că la 10 nivele ai un boss. Eu sper să vă placă acest joculeț și MP Unlocked. Ce? Cred că... ceas. Unde au fost 7900? Niște timp noi. Dau. Cred că cel ceas e să, nu știu, să te întorci în timp. Și mai adune și dă o grenadă. Și cum? Încă n-am înțeles cum. Ce upgrade facem? Aici cred. Gun body. Vezi ce mai răi. Oprește. O grenadă. Deci oprește. Da, m-am prins. Și... nu a fost chiar așa. Cum am zis, eu sper să vă plac, pentru că nu prea am văzut că doar 12 vizionări. Cam puțin, dar poate să fie mai multe. Dar totuși, chiar dacă vă place, chiar dacă nu, vreau să termin joculețul.
o să vreau răpesc pentru că mă concentrez. Am prins și bombarul, cum îi zic. Dar cam puțin timp îi ține. Și am bătut. Cam puțin bănuți. Vine flamtrarul. Trebuie să opresc puțin din timp, că nu pot. Deschide-mă că fără grenadă... Nu, nu! Nu Heaven. Uai, greu aici. Grade. Cred că îmi dă mai multă viață. Cam greuț. Ce cred că... O să lasă să se adune. Credeți-mă, este foarte greu. Uite, o strategie. Și muniția se termină. Nu! Bun, și terminarăm nivelul. Sunt curios câte nivele sunt. Sau mai mult damage. Deja trebuie să dau bomba. Vedeți cum treci nivelul, cum rezistă mai mult. Aia mici sunt enervanți, aici o granadă. Uite să folosesc. Match wave. Really. Bun. Cât de greu este. Nu. Prea greu. Deci, de-ar ști cât e de greu. Și măcar l-am terminat.
A fost încă un... Cine dă? Gun Cannon. Grade. Mortizor. Lol, șmecher. Trage cu mai multe. Da, șmecher. Păi eu zic să vă plac jocurile, pentru că e un joc șmecher. Azi nu prea vorbesc în aceste videouri, pentru că nu prea am ce. Smini, dacă cine s-a uitat la primul videoclip, am avut un boss asemănător. Nu e rezistent. Doar atâta, a fost cam ușor. Face restaurată. Ce upgrade facem? La armură. Și cam acesta cred că este ultimul wave. Zic și eu, este un joc merită, adică dacă asta, eu nu mă joc, dar dacă ar fi fost într-o oră l-aș termina. Credeți-mă că momentul acesta fără dar fără o grenadă aici n-ai ce să faci. Mini. Și dăm o grenadă. Și i-am bătut. Avem 102 misiuni. Ce să facem? Nu, cred că viață. Și cam acesta a fost episodul. Eu sper să vă placă, să dați like, share, subscribe și la revedere. Pa, pa!